Biletele pentru transportul public de călători se scumpesc în Cluj începând cu 1 iulie. Hotărârea de Consiliu Local deja a fost adoptată. Motivul este că CTP dorește să ajungă la o linie de plutire în ceea ce privește raportul dintre cheltuieli și venituri ale regiei. Cu alte cuvinte, să facă CTP profitabil. Nu că... Întrebarea este dacă e ok această abordare, având în vedere că vorbim de transportul public. Pentru a răspunde la această întrebare, i-am alături de mine pe consilierul local Radu Mihai Boloveschi de la USR și pe inginerul Tudor Măcicășan, expert în mobilitate. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua! Cred că cu asta trebuie să începem, să vedem ce se întâmplă, ce decizie s-a luat prin Consiliul Local în legătură cu prețul la bilete și abonamente. Deci, după cum ați prezentat și dumneavoastră, de la 1 iulie, actualele prețuri se vor modifica, vor crește în medie cu 20-30% în funcție de pe bilete, pe abonamente. Și o să dau doar un exemplu care poate e cel mai grăitor. Un abonament pentru o zi, nu, pentru o linie, o lună, de la 70 de lei la 90 de lei. Părerea noastră este că este o creștere destul de mare a acestui serviciu de transport public, mai ales în condițiile în care în Cluj-Napoca soluția traficului ar fi transportul public. Deci ar trebui să încurajăm pe oameni să folosească transportul public, cei care îl folosesc să nu fie penalizați că merg cu transportul public. Da, eu vreau să dăm și alte exemple, pentru că sunt multe tipuri de abonamente, de bilete. Da, exact. Sunt mult mai multe. Biletul simplu de o călătorie de la 2,50 lei la 3 lei. Abonamentele, uitați, și cele pentru elevi, de la costă 20 de călătorii, de la 51 la 65 de lei, dar abonament lunar pentru toate liniile nominalizate urban 120 de călătorii, de la 95 la 120 de lei. Noi ne-am uitat puțin și la în alte locuri cam cât costă un abonament. Am văzut că în București, Societatea de Transport București are un abonament pe toate liniile metropolitane de 80 de lei, fără să fie limitat la o linie. Da, și dumneavoastră ați făcut o remarcă și eu am reținut-o. Un abonament pe o linie costă mai mult decât o parcare pe un an. Exact. Asta în contextul în care primăria și primarul Emil Boc ne spun în continuu că ar vrea să încurajeze mersul pe jos, pe două roți și cu transport cu autobuzul, în detrimentul mașinii, care nu numai că poluează, dar contribuie și la ambuteiajele din oraș. Așa este. Există aceste declarații care, din păcate, par mai mult, să zicem, de PR sau de a salva situația. În realitate, ce zic cifrele este că locurile de parcare și deținerea unui automobil este subvenționată de primărie. Un abonament la o parcare în cartier costă undeva la 60-70 de lei sau un parking supraetajat chiar 100 de lei. Deci abonamentul pe un an pentru o mașină este mai scump decât un abonament pe o lună pentru autobuz. Și atunci nu sunt încurajați să folosească cetățenii transportul în comun când pot să dețină o mașină în fața blocului și de acolo să meargă să se deplaseze. V-am urmărit, domnule Măcicășan, de-a lungul timpului, ați consiliat tot felul de primării, încercând să oferiți coerență în politicile de transport public, nu? Da. Se pare că, sau din câte știu, acum îl ajutați puțin și pe Nicu Șordan, care este primarul general al capitalei. Haideți să ne uităm puțin ce se întâmplă acolo, și ca tarife și ca politică sau ca filozofie, ca abordare. Trebuie să fie o companie de transport profitabilă, ar trebui să subvenționeze primăria mai mult. Din ce înseamnă acest cost? Profitabilă este întotdeauna. E o obligație legală prin contractul de servicii publice, iar municipalitatea va subvenționa cât trebuie să se atingă un prag de profitabilitate definit de lege. Mi se pare că 3,5% astăzi. Însă asta poate fi o asumare politică despre cât trebuie încasat de la călători, respectiv cât suportă orașul ca să fie prețul atractiv sau nu. În cazul scumpirilor de la Cluj, problema nu este neapărat valoarea în sine, ci structura grilei tarifare. Este o grilă tarifară blocată în trecut, în care ne uităm la abonamente pe o linie și pe două linii și pe o linie urbană cu una metropolitană, și abordarea asta prin Europa nu mai prea există. Abonamentul e abonament, îți dă acces la serviciu, la fel cum biletul trebuie să fie doar pe timp, nu
conceptul de o călătorie, ai coborât din vehicul, s-a terminat. Și mai mult, e absolut bună practică să existe abonamente pe termen lung cu tarife foarte avantajoase. Chiar buna practică punctuală este să existe un abonament pe an care costă cât 10 abonamente lunare. Și Cluj încă nu are acest abonament anual. Nu are nici grila ca neapărat să ofere un abonament anual pe toate liniile nelimitat, că nu avem nici măcar lunar la nivel metropolitan nelimitat pe toate liniile, doar urban. Dacă ne uitați la București, comparativ cu Clujul, cum stau lucrurile? Pe la București a avut loc o restructurare a grilei tarifare cu ocazia scumpirii și există mult mai puține titluri de călătorie. Biletul este valabil pe timp, dar nu pe distanță sau rute. În cele 90 de minute se pot schimba vehicule, inclusiv în afara orașului, în metropolă. Abonamentele la fel sunt săptămânale sau lunare, dar valabile pe absolut orice. Și s-a reușit o integrare cu metrou. București avea problema a două sisteme de tarifare paralele care nu comunicau și acum s-a agreat un abonament comun care este mai ieftin decât cele două abonamente separat, iar cele două abonamente separat costă la fel de mult. Practic, abonamentul la transportul de suprafață e 80 de lei, pe tot transportul o lună. Abonamentul la metrou pe o lună e 80 de lei. Abonamentul comun nu este 160, ci 140. Am înțeles. Întâmplător a fost ieri cu autobuzul pe linia 26 de la Flăj la Cluj. Am plătit 1,10 euro plus TVA și a fost valabil de 16,55 până la 17,57 abonamentul ăsta, nu știu, cam o oră sau cam ceva de genul. E ok sau nu? Prețul și timpul în care poți să mergi cu autobuzul plătind prin SMS acest cost. Pentru a cumpăra biletul, ai trimis mesajul M26. Toate liniile. Perfect. Okay. Da, în cazul ăsta este ok. E abordarea vestică. Ai niște minute în care poți și să schimbi vehicule și să pătrunzi în oraș mai departe decât vine linia asta. E destul de intuitiv ce se întâmplă acum la nivelul ăsta de a plăti abonamente sau prin internet sau SMS? Sau se poate face mai mult? Cred că aici Tudor poate să Sistemele de plată există în paralel. Grila din spatele lor este complexă și aici cel mai relevant exemplu este umilul bilet, care există în 4 iterații la același preț. Dacă îți cumperi de la casă sau de la automat, e valabil o călătorie până la coborâre. Dacă îți cumperi prin SMS, este valabil o oră până al 60-lea minut. Dacă îți cumperi pe card bilet, este de 45 de minute, dar poți valida în al 44-lea minut și să duci călătoria aia până la capăt încă jumătate de oră. Și pur și simplu nu există neapărat o coerență. Iar conceptul de o călătorie, o urcare, trebuie să dispară. Pur și simplu, plata trebuie să acopere origine-destinație și dacă asta implică 2 schimburi. Care a fost abordarea USR când s-a vorbit de această majorare a tarifelor pentru transportul public? Aici noi în Consiliul Local am votat împotrivă la acest HCL de modificare pe argumentele că întâi trebuie să restructurăm grila să facem mai eficientă compania, deci de eficientizarea companiei, de cerut o strategie, un plan de a aduce mai mulți călători care să fie măsurabil, deci de a merge spre un management performant. Cam asta este ceea ce susținem. Actualul management să găsească resursele sau să contacteze ca să eficientizeze sistemul și să fie deschiși la diverse îmbunătățiri care le pot aduce. Sunt deschiși sau nu sunt deschiși? Hai să vedem ce înseamnă managementul transportului public de călători în Cluj-Napoca. Eu n-am văzut o strategie a CTP, nu știu dacă am văzut vreodată în ultima vreme ceva coerent. Sincer, și din ce am sesizat, din ce am povestit cu cei care folosesc autobuzele, troleiere și așa mai departe, că nu există conexiuni foarte eficiente între cartiere. Sunt cartiere care sunt defavorizate în raport cu celelalte. Uneori autobuzele lasă de dorit, nu toate au aer condiționat, în special cele care deservesc zona metropolitană la periferie. Sunt multe lucruri de genul ăsta, nu există conexiuni bune. Mi se pare că, după părerea mea, studenții care trec pasarela aceea dintre gară și autogare reprezintă o expresie sau a eșecului CTP de a asigura transportul public pentru toată lumea. Și dacă mi se permite, existența autobuzelor școlare
simbolizează eșecul transportului public de a aduce elevii la școală în regim de transport public, cum este într-un oraș funcțional. Da. Da, deci pe partea de management și de relația cu cetățenii sau cu călătorii, vedem lucruri care s-ar putea îmbunătăți și de la simpla Vinerea Verde, care este un proiect asumat de primărie. Acolo ce vedem în realitate este că, unul, se aplică doar la cetățenii din Cluj-Napoca, deci pe cei din zona metropolitană nu îi ajută. Acolo e o discuție cine suportă costurile. În localitățile metropolitane, probabil primăriile nu își pot asuma aceste costuri, dar ele duc oamenii să folosească mașina personală ca să vină în Cluj-Napoca, deci nu rezolvă situația și plus Vinerea Verde se face reclamă, se pun afișe, dar validatoarele merg, SMS-urile se încasează, oarecum cei care nu știu că există plătesc. Da. De multe ori mergi și încerci să validezi și alte persoane zic, dar dacă nu zice, dacă ești un turist nou care vii, ar fi poate un lucru de atras turiști sau de atractivitate, să știe și să nu poată fi taxat, adică să nu fie doar declarativ Vinerea Verde, pur și simplu validatoarele sunt electronice, se pot opri din sistem, să nu se mai încaseze nimic. Așa. La fel, sistemul de plată prin SMS, cum nu poți plăti parcarea în afara orelor de taxare, pur și simplu îți trimite că ești în afara orelor, nu s-a taxat. Da. Absolut de acord. Și oarecum ne furăm căciula, că dăm această o zi gratis pe săptămână, 4 pe lună, ca după aceea să scopim transportul public, că nu sunt suficiente venituri, iar ziua asta se aplică discreționar. În timp ce plătitorii de bilete sunt beneficiari în mod evident, abonamentele pe o lună nici nu s-au ieftinit cu echivalentul a 4 zile, nici nu au fost prelungite la 34 de zile. Și de fapt abonații sunt, iertați limbajul, fraieriți. Da. Pentru ei Vinerea Verde nu există. Transportul public costă la fel de mult. Da, foarte interesant. Și de la 1 iulie va costa și mai mult. Așa e. Poate că poate fi o alternativă sănătoasă în locul acestei scumpiri, să taxăm toate zilele săptămânii pur și simplu. Că chiar și în actuala formă de tarife, nu neapărat neglijabile, tot e mult mai ieftin decât orice altă alternativă, în afară de bicicletă. Dar mersul cu mașina sau mersul cu taxi Uber sau pur și simplu costă mult mai mult cu sau fără parcare decât utilizarea transportului public. Da, mai rămâne întrebarea dacă aceste mijloace de transport deservesc suficient de bine zonele de interes din Cluj. De exemplu, pe clinicilor nu avem autobuze, de obicei acolo ajung bolnavi care chiar au nevoie de autobuz, sunt nevoie să ia taxiul de multe ori. HD-ul nu știu cât de bine e deservit, studenți și așa mai departe. Centrul financiar din Cluj, administrativ, din nou are o problemă. Deci acolo eroilor, primăria, mai jos, finanțele și așa mai departe. Deci mi se pare că sunt puncte nevralgice în oraș unde se ajunge în mod excesiv cu mașina pentru că nu există alternativa asta. E o nevoie acută de restructurare a rutelor, cu excepția a 2 rute noi. Practic, schema de linii este aceeași din 1993 și orașul a crescut foarte mult din 1993. Și asta a fost pus în evidență în planul de mobilitate a orașului în 2015, când s-a sugerat explicit contractarea unui studiu pentru reorganizarea rutelor după nevoile reale a orașului. Unde e studiul? Unde e studiu? Dar până la acest studiu sunt niște îmbunătățiri de bun simț care se pot face strict operațional, trecând prin Comisia Tehnică de Circulație și atât, fără... Adică să te adaptezi din mers, asta înseamnă. Da, adică uite, vezi că e o problemă, o rezolvi. Da, de exemplu, un exemplu foarte simplu. Ai această linie 35, leagă Campusul Observator și Cartierul Zorilor de gară. Până la autogară mai e o stație. Povesteam despre trecutul acelui pod. Exact. Așa e. Domnul Boloveschi, ce se poate face aici? Unde e studiul și... Da, întrebarea aceeași ne punem și noi. Noi de când am intrat în Consiliu, încercăm să facem rost de acest studiu care este în curtea primăriei. Se pare că compania de transport public nu știe de acest studiu. Este un studiu pe fonduri europene, din câte înțelegem, cu Universitatea Tehnică. Răspunsul până acum este că nu ne pot da acces la rezultatele studiului, că nu este încă finalizat și există o anumită clauză de confidențialitate. Studiul se pare că va mai dura până... Deci document strict secret acum. Până anul viitor. Document clasificat, ca să zicem așa. Da, poate să fie și argumente legate de situația de pandemie, că nu s-a putut evalua, să zicem, transportul public la normele lui actuale, din cauza că din 2020 suntem
în situație de pandemie unde nu a mai fost același nivel de trafic și de folosire a liniilor, deci să zicem că există o explicație. Suntem foarte curioși să vedem ce zice acest studiu și să fie pus în aplicare, că vorbeați de HD-ul, de zona clinicilor, chiar a fost cerință primită de la cetățeni. Mergi pe stradă și cei care lucrează în zona aia, de la infirmieri, doctori, vizitatori, întreabă o linie de autobuz. Este o linie de autobuz de care chiar discutam înainte, care face 2 curse pe zi la 7 dimineața și este un microbuz. Ridicând această discuție, iar cu cei de la primărie, au zis că, iar în această comisie tehnică de circulație trebuie discutat, că nu au spațiu, că sunt străzi linguste, că sunt parcate mașini. Deci oarecum, în loc să... Ajungem la parcul auto al companiei de transport. Da, și vreau să vă întreb dacă e adaptat la orașul ăsta și la străzile pe care le avem aici. Pentru că eu am văzut, de exemplu, nu știu, în Târgu Mureș sau în Turda, unde mai sunt străduțe de astea mici, în centru istoric, se merge cu autobuze ceva mai mici. Nu trebuie să fie astea... Autobuzele mici tind să fie o minciună, de fapt, din punct de vedere operațional. Costă aproape la fel de mult ca un autobuz mare de operat, dar îți oferă o capacitate infim mai mică. Sunt situații puține și izolate în care fac sens, dar CTP are puține și izolate autobuze mici, care chiar merg în aceste situații. Dar între un autobuz standard și unul articulat, diferența de capacitate e de 50% și de cost de operare e de sub 10%. De fapt, autobuzele mari sunt o afacere foarte bună, mai ales în contextul în care călătorii noi se atrag cu loc pe scaun, nu cu încă un om în acest metru pătrat pe lângă ceilalți 7. Și aici e important de înțeles că felul în care circulă transportul public este o decizie politică. Profitabilitatea e o chestie relativă. De fapt, cât ești dispus să subvenționezi, îl aduce la linia de plătire întotdeauna. Dar sunt situații pe care vrei să le subvenționezi, chiar dacă autobuzul este în pierdere, pentru a conferi accesul la serviciu și pe termen mediu și lung a ține oamenii departe de mașini. Uite, vorbim de borhanci. Ei nu au autobuz seara și în weekend. Pe linia 18, mă rog. Acolo poate că face sens să circule un autobuz măcar o dată pe oră și duminică seara, chiar dacă duce 2 oameni, că în timp, dar doar în timp, va scădea dependența de mașină. Da. Oamenii nu percep acest serviciu ca fiind existent dacă are 7 curse pe zi și una sâmbătă. Așa e. În Dâmbu Rotund la fel. Eu locuiesc în Dâmbu Rotund, sunt subiectiv, dar cererile locuitorilor de acolo de a se introduce o cursă și în Dâmbu Rotund s-au lovit de un refuz. La un dat scria presa că s-a considerat la CTP că nu are autobuzul unde să întoarcă și lucruri de asta. Adică nu știu. Am analizat un pic situația. Este o formă de buclă unidirecțională care ar putea funcționa foarte bine. Sigur că se găsesc soluții, ar fi posibile. Dar eu mă bucur că nu v-au introdus de fapt linia cu un program inutil timp de 2 luni, după care să desfințeze, să spună că de călători. Exact, nu sunt călători, iar oamenii să tragă o concluzie greșită, că uite, la noi nu se poate transportul public. Da, așa e. Ne îndreptăm către concluzie. Da. Unde suntem și unde vrem să ajungem? Suntem în situația de față în care, din ce se vede la suprafață, managementul și administrarea flotei și sistemul de transport public ar avea nevoie de câteva îmbunătățiri care să vină din partea experților, evident pe baza unor studii. Avem Universitatea Tehnică, care sunt convins că are experți în mobilitate și în trafic. Dar trebuie să fie un pic de deschidere și de deschidere politică de a subvenționa și de a plăti costul acestui transport public pentru a reduce din trafic. Probabil că nu o să mai dea primăria înapoi acum să micșoreze prețurile, dar măcar să le majoreze prea mult în viitor. Momentan, odată un HCL aprobat, va intra în vigoare de luna viitoare. Ce putem să facem în viitor este să regândim care e rolul transportului public, să nu fie undeva marginal și doar cei care nu-și permit mașini, că acum cam așa e perceput. Dacă nu-ți permiți mașina, că ești student, elev și bătrân, mergi cu transportul public. Restul cetățenilor cam au mașină și au mașină tocmai din motivul că dacă trebuie să ajungă într-un punct al orașului, trebuie să schimbe 2-3 autobuze și să ia 2-3 bilete, astfel făcând mult mai greu. Iar vorbim de Florești. Floreștiul fiind dormitorul Clujului, acolo ar trebui, într-un parteneriat subvenționat, cumva biletul, ca cei care vin din Florești să aleagă transportul public în defavoarea mașinii. Deci trebuie să ne îndreptăm puțin spre modernizare, spre deschidere, cum zicea și colegul de mulți ani. Sunt multe cartiere noi, s-au dezvoltat foarte rapid, nu sunt conectate
rapid și eficient pentru cetățeni și să regândim rolul mașinii. Dacă noi avem 45.000 de locuri de parcare care le dăm aproape gratuit, cu 60 de lei pe an. Poate că nu biletul trebuie scumpit. Da, poate nu biletul trebuie scumpit și altundeva ca să descurajăm folosirea mașinii și să încurajăm folosirea autobuzului. Așa e. Da, mai mult, eu sper că la proxima următoare scumpire sau ieftinire ce o fi, să se modifice din temelii grila tarifară, să dispară ideea de o călătorie până la coborâre, atât urcare-coborâre, ideea de abonament pe o linie sau două linii, să se introducă abonamente pe jumătate de an și pe un an cu tarife avantajoase, practic, care încurajează fidelizarea, iar în materie de flotă să se utilizeze mult mai intensiv flota electrică. Practic, există multe autobuze vechi care încă circulă în oraș și asta vedeți și dumneavoastră pe toate drumurile, da. Dar între timp destul de multe troleibuze stau și autobuze electrice. Felul în care se planifică este de așa natură încât, uite, 53% din kilometri făcuți de CTP sunt făcuți de vehicule diesel. Și troleibuzele cu autobuzele electrice, cu tramvaiele împreună, sunt doar 47%. Aproape că oricum și directivele europene vor interzice lucrul ăsta în viitor, să mai circul cu diesel prin oraș, adică să poluezi masiv. Da, adică avem în Cluj 132 de troleibuze, folosim în ora de vârf 64. Da. Avem în Cluj 28 de tramvaie noi, moderne, cu podea joasă. În ora de vârf ies 12 la stradă. Avem 41 de autobuze electrice și ele au 3 ani sau cât. Minunate. De autobuzul anului 2017. Din 41 în ora de vârf se planifică 22-23. Este destul de trist. Adică important este ca ele să circule, nu să existe garate. Așa se percep în oraș ca o prezență reală. Da. Trecem de PR și ne uităm la realitate așa cum este ea. Asta își propune să facă misiunea Punctul Critic. Mulțumesc pentru că ați venit și ați acceptat invitația noastră. Vă așteptăm și altă dată cu alte analize pe subiect. Mulțumim că ne-ați urmărit. La revedere!